Bună ziua, balanțele mele frumoase! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate, valabilă pentru voi toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Vom începe ca întotdeauna cu iubirea pentru cei care aveți o relație. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii. Și hai să vedem primele 3 mesaje pentru voi, cei care aveți o relație. Da? Primul mesaj, creativitate, conexiune, dualitate și umbră. Wow, interesant. La capătul cărților avem timp. Pentru unii dintre voi, probabil că vorbim despre faptul că e timpul să creați o altă atmosferă în relația voastră. Între cântăreala specifică balanței, între umbra fiecăruia dintre noi, bineînțeles că trebuie să existe un fel de echilibru, hai să zicem așa. Toți trăim în dualitate, toți avem umbrele noastre, doar că trebuie să ținem cont de ele, fiecare dintre noi. Poate fi, pentru unii dintre voi, conexiunea este probabil una destul de strânsă, doar că aici vorbim despre faptul că nu aveți echilibrate aceste două poluri. Dualitate ce înseamnă? Alb, negru, lumină, întuneric, îmi place, nu-mi place, vreau, nu vreau, despre asta este vorba. Umbra este ceea ce păstrăm în interiorul nostru, ascuns, probabil de ce nu, sub multe preșuri, să zicem așa. Ne costă foarte mult să ne vedem umbra fiecare dintre noi și ne costă, în primul și în primul rând, să facem eforturi, să acceptăm că avem acea umbră atunci când o vedem și să facem ceva cu ea. Acum aș spune că în principiu pentru mulți dintre voi este timpul să începeți să creați o altă atmosferă. Eu asta simt, pentru că există o conexiune între voi. În ciuda umbrelor fiecăruia dintre voi, există conexiune. Hai să vedem ce spun cărțile de tarot și apoi vedem cum putem să combinăm aceste mesaje, da? Rege de spade, cavaler de bâte, 5 de bâte. Vezi diferențele? Sunteți diferiți. Unul este un semn de aer, adică voi, balanța, și celălalt este un semn de foc, poate fi un berbec, leu sau săgetător. Diferențele între voi pot fi, din punctul tău de vedere, probabil că tu ești o persoană matură, ești o persoană adultă, sau cel puțin asta crezi despre tine, și îl vezi pe celălalt cumva, hai să spunem, mai poate pe alocuri mai superficial, sau îl vezi prea impulsiv, prea egoist, prea vrea să se întâmple lucrurile repede. Pentru unii dintre voi e posibil să aveți de-a face cu un jucător aici. Da? Jucător înseamnă o persoană de acțiune, o persoană care poate se plictisește repede, are nevoie aici tot timpul să fie în acțiune, da? În relație. Și există divergențe între voi, diferențe și de personalitate, dar și neînțelegeri. Mie îmi place să spun că 5 de bâte pentru mine e o energie de ceartă tâmpită. Ne răcâim așa, ne înțepăm. Unul zice alb, altul zice negru sau înțelege negru și așa mai departe. Aceste diferențe trebuie tratate într-un fel sau altul cu cap
și rezolvate, sau cel puțin să învățăm să trăim, da, în diferențe, să trăim să fie bine între noi. Despre asta este vorba. 3 de bâte. Moartea. Interesant. Și magicianul. Dragii mei, aveți toate șansele ca relația voastră pe viitor să fie una sănătoasă, să fie una renovată, să fie una, hai să spunem așa, cu un potențial extraordinar de mare aici cu magicianul. Ideea este că trebuie să făcute schimbări. Dacă pe viitor vreți să nu mai există atâtea tensiuni între voi cu 5 de bâte, e nevoie să se facă schimbări profunde. Fiecare dintre voi trebuie să vedeți ce trebuie să schimbați la voi. Acest card care ne vorbește despre dualitate și umbră, trebuie ca fiecare dintre voi să-și vadă propria umbră, propria manieră în care cântărește, să zicem așa, în care vede relația, cum îl vede pe celălalt și să facă propria transformare interioară, să facă munca proprie. Pentru că atunci când facem o muncă personală cu noi înșine, cu umbrele noastre, atunci potențialul este infinit cu magicianul. 4 de spade, forța, 4 de monede. La capătul cărților, 10 de cupe. Avem potențial foarte mare aici. Veniți după o perioadă goală sau de goliciune între voi. Nu neapărat că ați fost separați, dar aici vorbim despre răceală, o perioadă rece. Potențialul este să vă recuperați relația, bineînțeles că există, dar nu putem să recuperăm nimic până nu facem munca care ne corespunde, dragii mei. 4 de spade este un consum energetic, forța este instinctul nostru de supraviețuire. Putem să vorbim aici despre faptul că vă bateți capul foarte tare, să supraviețuiți în această relație. Niciunul dintre voi nu vrea să renunțe la relație, este foarte ok, dar nu putem să rămânem în tensiuni continue, nevrând să renunțăm la relație doar pentru că este zona noastră de confort într-un fel sau altul, sau zona cunoscută. E nevoie să facem eforturi, să facem schimbări. Vi se spune că este timpul ca în această lună să începeți această transformare interioară fiecare dintre voi, să nu mai stați să vă chinuiți unul pe altul, să vă consumați energia în zadar, mai ales dacă aici vorbim că este implicat și ego-ul. Unul dintre voi poate fi mai egoist, poate fi mai, de ce nu, cu o tentă de narcisist. Dacă ai de-a face cu un narcisist, tu nu ai cum să-l schimbi, este foarte clar. Tu fă-ți treaba ta de schimbare interioară. Încearcă să nu te împiedice frica hai să zicem așa, de ieșire din zona de confort. Aveți tot potențialul să refaceți această relație. Dacă vorbim de un narcisist, e momentul să meargă într-un fel sau altul să facă terapie ca să poată să își revină, dacă e cazul să vorbim despre un narcisist. Nu neapărat aș putea să spun că e narcisist, ci mai degrabă egoist. E o persoană care se gândește prea mult la el însuși, la ea însăși, dar între voi există totuși diferențe, dar și conexiune. Îmi vine să spun că dacă nu te lași împiedicat de aceste diferențe și tu pui tot ce stă în puterea ta, să vezi și tu cum izbucnești sau cum răbufnești când te enervezi. Pentru că 5 de bâte e o carte a nervilor, mă enervez foarte repede. În loc să reacționez,
în contra a ceea ce spune celălalt sau în contra părerilor de, uh, diferite. În primul rând, probabil că n-ar strica să mă gândesc de ce să reacționez așa atunci când, bineînțeles, eu nu vreau să termine relația asta. Trebuie să fac ceva aici cu mine. Dacă voi știți că aveți o conexiune între voi, încercați și voi să depuneți eforturile să nu mai intrați în conflicte. Regele de spade este critic, este foarte critic și scoate în evidență foarte mult păcatele, între ghilimele, celuilalt. Înainte de a scoate la suprafață sau în evidență păcatele celuilalt, să-l criticăm pe celălalt foarte tare, să-l punem la pământ, ar trebui să ne uităm la noi. Așa începe munca cu sinele nostru. Așa începe transformarea interioară, munca pe care o avem de făcut. Pentru că există aici o fațetă a ta care ne spune că ești posesiv, probabil că ești, de ce nu, gelos, poate fi, și ai nevoie să muncești cu această critică, cu această parte a ta de a fi dominant. Poate nu ești tu, poate e celălalt aici. Când vorbim despre cupluri se poate citi viceversa, da? Munca pe care o are de făcut celălalt este una de a nu mai fi superficial și de a nu mai fi și el, hai să spunem așa, să-l atâțe pe celălalt, să-i provoace gelozie. Poate fi asta aici. Strălucește atât de mult această persoană sau are nevoie să fie cumva în centrul atenției, încât zăzania cu care vine în această relație este una de te atâță să te provoacă să fii gelos într-un fel sau altul. Munca interioară care trebuie să o facă această persoană este să-și vadă un pic atitudinea cu care participă în această relație. Eu n-aș spune neapărat că aici e vorba despre un narcisist, insist. Pentru că ăsta, da, e egoist, dar nu neapărat ajunge până la narcisist. Meditați, dragii mei. E momentul să începeți să meditați și să vedeți ce lucruri din voi înșivă vă mențin în această relație doar pentru că nu vreți să pierdeți această relație. Și să faceți munca aia profundă, pentru că există toate șansele ca această relație, în următoarele 3 luni de zile, dacă se face o muncă cu partea noastră obscură, bineînțeles, vedem potențialul. Vedem că există potențialul și poate fi vorba despre echilibrarea acestei relații din nou. E nevoie de pus minte la contribuție, de creativitate, bineînțeles, de învățat, de ce nu. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Cu cât mai mult le conectăm cu umbra noastră și o recunoaștem, cu atât mai ușor este de făcut această muncă, mai ușoară e. Da. Chimie. Avem mesajul de conexiune. Există conexiune între voi? Da. Există chimie între voi doi. Vă atrageți unul pe celălalt? Da. Copii. Dacă aveți copii, pentru unii dintre voi e posibil să... Faptul că nu vreți să pierdeți această relație poate fi din cauza copiilor. Pentru alții dintre voi, copiii pot fi o problemă dacă nu aveți copii. Poate unul își dorește copii și celălalt nu. Încercați să vă rezolvați aceste diferențe. Eliberează-te. E momentul să preiei controlul vieții tale.
Să preiei controlul vieții tale, nu controlul relației, ca să nu cădem în cealaltă latură, da. E momentul să preiei controlul acelei umbre pe care o ai ca să o transformi. Eliberează-te sau eliberează umbra ca să o vezi, ca să poți să o conștientizezi și să o minimizezi, îmi vine să spun, pentru că nu avem cum, o să trăim tot timpul cu umbră, că na. Căsnicie avem aici. Pentru unii dintre voi, dacă nu sunteți căsătoriți, poate este o altă divergență între voi. Da, nu se hotărăște, domne, acest cavaler de bâte să se căsătorească odată, nu vrea să-și pună pirostrile. Dar din nou nu putem să obligăm pe nimeni să facă ceva împotriva voinței sale, da? Încearcă să renunți la anumite lucruri pe care tu le consideri așa trebuie, corecte, da? Așa trebuie de să facem. Ori albă, ori neagră, te măriți sau nu te măriți, tensori sau nu tensori. Nu vreau să insist mai mult, să spun mult mai multe lucruri, pentru că fiecare dintre noi avem năravurile noastre, avem părerile noastre, avem concepțiile noastre. Este vorba doar de a le observa și a putea să ajungem să ne înțelegem între noi ca oameni, da? Nu să competim, nu să facem, nu e o competiție, da? Nu e un câmp de luptă, o relație. Da, interesantă lună pentru balanțele care au o relație. Nu mai avem altceva pentru voi. Trecem la cei singuri, burlaci, separați, divorțați, văduvi, de toate felurile aici, cei care sunteți singuri în acest moment al vieții voastre, să vedem cum arată luna noiembrie din punct de vedere amoros. Începem cu 3 mesaje oracol. Să le amestecăm bine, ca să nu avem probleme de comunicare. Bun, primul mesaj. Acum și aici, mindfulness, trăiește conștient, îți spune acest card. Ego, frică. Ești conștient că fricile tale în ceea ce privește iubirea sau relațiile vin din ego? Ego-ul nostru încearcă în tot timpul să ne protejeze. Ăsta e rolul lui. Dar în momentul în care ne induce prea multă frică, e momentul să observăm. Ca să nu-l lăsăm să ne mențină în acea zonă de singurătate. Dă drumul. Trebuie să renunți la aceste frici care au de văzut cu intrarea într-o relație. Semțuri ascunse. Probabil că unii dintre voi încă mai suferiți, încă mai plângeți, ați avut parte de trădări din punct de vedere emoțional, din punct de vedere relațional, ați fost trădați, mințiți, nu știu, părăsiți și așa mai departe. Și încă este vie acea energie în voi. Faptul că ego-ul tău îți spune că îți aduce aminte, probabil, tot timpul. Ai, lasă că că nu mai există persoane sincere pe planeta asta. Ai văzut cât de tare ai suferit. Nu știu ce-ți spune ego-ul tău, tu știi. Nu te face să trăiești în prezent, nu te face să trăiești conștient. Nu putem să judecăm sau să băgăm în aceeași oală toate persoanele, să le comparăm sau să spunem că sunt la fel ca acelea din trecutul nostru care ne-au făcut să suferim. Nu putem să facem asta. Asta nu înseamnă trăire conștientă. Asta înseamnă ascundere în spatele fricilor de a înfrunta o nouă relație. Orice persoană vine și cu bine și cu rău, vine și cu
vine cu un bagaj, fiecare dintre noi avem un bagaj în cărca noastră, cumva, din punct de vedere emoțional. Dar dacă noi rămânem în spatele acelei frici de a nu relaționa din nou, pentru că, vai Doamne, am suferit atât de tare în trecut încât nu mai îmi trebuie altceva, aici este vorba despre dă drumul acelor concepții și acelor frici. Trăiește conștient. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem ce spune tarotul și cum putem să combinăm aceste mesaje. Luna, uite fricile. Îndrăgostiții și Marea Preoteasă. Dragii mei, 3 arcane majore, este foarte personal această etalare. Tot ce se întâmplă în tine este din cauza traumelor din trecut. Dar acum este vorba despre persoane adulte. Tu nu mai ești acela din trecut. Ești o persoană adultă care are un bagaj relațional, indiferent că a fost unul dezamăgitor, să-l numim așa. Nu putem să trăim în continuu în aceeași energie de frică, în aceeași energie de traumă, dacă o să mi se întâmple la fel, dacă voi repeta același gen de relație, dacă o să atrag numai nemernici, nu știu, habar n-am ce spui tu. Ești o persoană adultă. Marea Preoteasă vine și ne spune că ai învățat multe lucruri din relații. Comportă-te ca atare, ca o persoană adultă. Asta simt să transmit în momentul de față. De ca și cum ți se spune, alege să nu mai trăiești în trecut, alege să trăiești după standardele la care ai ajuns în momentul de față, pentru că Marea Preoteasă deține cunoaștere. De-aia ți se spune că ești o persoană adultă care a învățat multe lucruri. Deții cunoașterea. Și la ceea ce este bun și la ceea ce este mai puțin bun într-o relație. Nu cred că ai avut doar relații de suferință, nu cred. Cunoști și frumosul din relații. De ce să rămâi izolat într-un fel sau altul cu Marea Preoteasă aici? 4 de spade. Nu-ți mai linge rănile, încă. S-a întâmplat de mult ceea ce s-a întâmplat. Dă-ți voie să dai drumul. Uite ce frumoasă imagine este. Cumva, într-un fel sau altul, nu neapărat identică, pentru că aici nu avem pe nimeni care îl trage în jos pe acest paș de bâte, dar aici, da, avem această imagine de deschidere ca și cum dansează ambele personaje. Dă drumul acelei suferințe, renunță odată la ea, nu-ți mai linge rănile, deschide-te către viață, mai ai încă de experimentat, ne spune pajul de bâte. 3 de bâte. Dragii mei, dacă noi nu conștientizăm că tot ceea ce s-a întâmplat în trecut ne va afecta viitorul, nimeni nu poate să facă nimic pentru noi. Nimeni. Tu ești cel care trebuie să se centreze, să vadă întregul tablou al poveștii pe care și-o tot spune în continuare și să se deschidă în următoarele 3 luni de zile către această viață. 7 de spade, uite trădătorul aici. Magicianul și împărăteasa. La capătul cărților, Rege de bâte. Înțeleg aici. Sunt convinsă că ai avut de-a face cu un jucător în trecutul tău. Eu jucător numesc persoanele care te mint în față, te trădează, sunt superficiale, egoiste și așa mai departe. Tu poate te-ai îndrăgostit de această persoană, nebunește. Aici avem și aspectul de ce nu poate unii dintre voi a unui copil, ați rămas însărcinată. Dacă sunteți femeie,
cu această persoană sau dacă sunteți bărbați, v-a lăsat cu copilul pe cap și a plecat așa în lume să-și caute fericirea pe care, nu știu, o căuta, pe care și-o dorea. Și v-a lăsat pe voi cu copilul, da. Un jucător înseamnă acea persoană care nu se implică din punct de vedere emoțional. Dă impresia că da, că vrea, dar dovedește de fapt prin fapte că nu vrea. Înțeleg frica ta, înțeleg ceea ce ai suferit. Dar e momentul să depășești, e momentul să dai drumul acelei povești, acelei persoane. Îți afectează viitorul, nu pot spune altceva. Potențialul să mai întâlnești persoane care te mint și așa există, bineînțeles. De ce nu? La tot pasul putem să întâlnim pe altcineva. Ideea este că în momentul în care noi învățăm din ce ne-a lăsat o fostă relație, n-avem cum să mai repetăm același scenariu. Repetăm doar când nu învățăm și intrăm în următoarea relație cu același tipar de persoană. Intuiția noastră ne spune ăsta nu-i pentru tine, dar ne băgăm în continuare în acea relație. Sunt semnale care le vedem, sunt anumite lucruri pe care noi știm că nu trebuie să le facem și totuși le facem. Vorbim doar despre noi întotdeauna. Nimeni nu ne poate face rău, nimeni nu ne poate păcăli, ne duce cu vorba, fără ca noi să nu ne dăm seama. Dacă nu ne dăm seama, avem o problemă, n-am crescut, noi nu suntem maturi. Da? Doar copiii pot fi păcăliți, adulții nu. Aici vorbim despre persoane crescute, adulte, cu experiență de viață, dar care preferă să stea în cochilia lor și încă să-și lingă rănile unor relații trecute, relații de trădare, în care încă suferă, pentru că le este frică să nu întâlnească același gen de persoană. După cum am zis acum câteva secunde, indiferent dacă vei întâlni sau nu un jucător în continuare în viața ta, tu ai maturitatea să poți să-ți dai seama că îl alegi să-l accepti. Întreabă-te de ce. Întreabă-te de ce. Du-te și fă terapie, e momentul să conștientizezi anumite lucruri, că nu toată lumea este... Nu că nu toată lumea e sinceră, pentru că probabil că tu asta îți spui în capul tău. Nu toată lumea este un jucător. Poți să găsești și persoane normale. Poți să găsești și persoane care vor să construiască, vor să creeze o relație frumoasă și sănătoasă. Poți să o faci. Dacă intri, bineînțeles, în relație cu această atitudine de mi-am învățat lecția, o să-mi ascult intuiția de acum înainte, când văd vreun semnal, vreun steguleț roșu, reacționez, da? Atunci, da, putem să vorbim despre crearea unei relații pe viitor. Dacă ieșim din cochilie. Da, hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Poți să iubești fără frică, da? Foarte frumos mesaj. Separare. Pentru unii dintre voi probabil că nu v-ați separat de mult sau nu v-ați despărțit de mult. Dar eu simt că aici etalarea asta este pentru cei care s-au separat de mult timp. Și care încă îi chinuie, îi bântuie într-un fel sau altul prezența acelei persoane în mintea lor. Poate că aici este vorba despre a te vindeca întâi. Vindecă-te întâi prin terapie, bineînțeles că altfel nu avem cum să ne vindecăm. Vindecă-te de cel din trecutul tău. Da? Pune în context această fostă relație pe care ai avut-o cu terapeutul tău ca să poți să depășești odată pentru totdeauna.
vindecă-te. Când se produce vindecarea, se produce eliberarea. Sau invers. Când acceptăm și eliberăm acea persoană din capul nostru, se produce vindecarea. Căsnicie. Poate aici pentru unii dintre voi se anunță o căsnicie pe viitor. Căsnicie, copii, aici cumpărăteasa, potențialul este imens dacă vă dați voie. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Nu pot să zic altceva. Da. Nu mai am altceva pentru iubire. Trecem la partea de finanțe, să vedem care este energia din punct de vedere economic pentru luna noiembrie. Hai să vedem. Începem cu cărțile tarot. Pentru balanțe, noiembrie 2024, din punct de vedere financiar. Ok. Judecata. Magicianul, interesant. Și 4 de spade. Și aici avem 4 de spade. Te consumă ceva din ce văd aici. Poate unii dintre voi aveți un proces pe rol și nu crezi că o să iasă în favoarea ta și te tot consumi aici. Eu aș spune să fii încrezător. Cu magicianul avem nevoie de încredere, ca și cum crede în divinitate, vine să spun, sau crede în puterea divină. Nu te mai consuma energetic pe ceva ce probabil că nu stă în mâinile tale să rezolvi. Așa îmi vine mesajul. Azi de bute. 6 de bute. 10 de spade. Pentru unii dintre voi poate fi un nou început. Acest verdict pe care îl așteptați, veștile pe care le așteptați și care vă consumă foarte tare că nu vin și nu vin și nu vin, dacă aveți credință, veți vedea că vor fi pozitive, vor fi în favoarea ta. Mie aici 10 de spade, în această imagine, avem o persoană care are spadele în spatele ei, e o oglindă. E ca și cum ți se spune, ocupă-ți mintea cu altceva. Citești o carte, ca să nu mai ai timp să te gândești la dezastre, ca să nu mai ai timp să te gândești, să-ți consumi energia în totalitate gândindu-te pe negativ. Eu aici văd rezultate pozitive pentru tine. Poate întârzie să apară pentru că tu ești foarte, foarte centrat și te consumi foarte tare. Ocupă-ți mintea cu altceva, îmi vine să zic. 9 de monede. Luna, și aici avem luna, foarte interesant. Și steaua. Deci eu nu am niciun dubiu că aici vorbim despre persoane care vor ajunge, bineînțeles, să aibă câștig de cauză. Dacă ies din starea asta negativă, dacă își induc singuri, e ca și cum îmi vine să spun hipnotizează-te singur cu gânduri pozitive, cu credință, încredere în tine, în resursele tale interioare, în ideile tale originale. Avem steaua aici. Vei putea să faci ca timpul să
acționeze mai repede, îmi vine un alt mesaj pentru alții dintre voi, dacă recurgeți la această schimbare de atitudine, să fiți încrezător, optimist, să nu vă pierdeți speranța. Dar mie nu vine să spun neapărat să ai speranță sau să speranța se pierde ultima. Nu, e vorba de a avea credință, Domne. Știu că verdictul va fi în favoarea mea, știu că proiectul ăsta va funcționa, știu că, da, acea credință interioară și în tine și în celălalt, pentru că tu ești plin de resurse și de calități, doar că te lași tras la fund foarte tare și probabil că nicio idee strălucită pe care o ai nu o accepti din cauza fricilor. E ca și cum nu o să meargă, nu o să meargă, nu o să meargă, tot timpul ești pe negativ. Judecă mai pe pozitiv. De aia simți să spun, încearcă să te hipnotizezi cu gânduri pozitive. Justiția. Acum, Justiția poate fi o carte a celui care crede că nu este corect. E ca și cum ne intră în cap așa ideea asta sau fraza. De ce trebuie să mi se întâmple mie? De ce a trebuit să mi se întâmple mie? De ce eu nu reușesc să am și eu noroc în această viață? Dar e doar o credință, îmi vine să zic. Crezi că viața are ceva cu tine și de aia nu-ți merge bine. Schimbă-ți percepția asta. Tu ai un potențial imens pe care poate nu l-ai exploatat în totalitate. Dacă vorbim despre proiecte, pentru că avem un as de bute aici. Poate mai ai de învățat anumite lucruri despre acest proiect, de ce nu? Poate mai ai de învățat să fii mai creativ sau să creezi ambientul ca acel proiect să funcționeze. Poate fi și asta. Justiția este doar o energie de acceptare a unor lucruri. Eu sunt cel care mi omor proiectul sau eu sunt cel care mi se pare că ar trebui făcut într-un fel și nu funcționează pentru că nu se face cum cred eu că trebuie să facă. E vorba de un adevăr aici, de o realitate. Realitatea este că te înveninezi singur, dacă ai pierderi, poate sunt din cauza ta, trebuie văzut. Trebuie văzut. Observă-te. Poate fi și o chestiune de ego pentru alții dintre voi, poate aveți pierderi financiare din cauza că vă aruncați foarte repede în investiții, vreți să fie așa, pe picior mare totul și viața, într-un fel sau altul, nu e despre a fi pe picior mare din start. E vorba de un proces de conștiință sau de conștientizare. Hai să vedem un card aici pentru unii dintre voi. Dar eu aș spune că dacă începi să fii încrezător și optimist fără să mergem pe cărări în care să zicem, da, eu sunt optimist, domne, eu vreau, nu știu, uite, am un proiect și mi-a dat rezultate fantastice și dintr-o dată nu mai mișcă nimic. Exploatează-ți resursele. Acolo în tine există ceva ce te frânează. Există o ceață pe care nu o vezi. Ceva îți încețoșează creativitatea și resursele de care dispui în interiorul tău. Scriitor aici avem, sau a scrie. Vindeci, inspiri și le arăți celorlalți
îi înveți pe ceilalți sau le întreții într-un fel sau altul imaginația celorlalți cu tot ceea ce tu scrii. Poate ești foarte bun la scris. Ce-ar fi să-ți dezvolți acest talent? Este un proiect creativ pentru unii dintre voi. A scrie ce înseamnă, dacă tu ești consumat atât sau te consumi atât de multă energie din cauza rezultatelor ăstora că nu mai vin sau nu știu ce aștepți tu aici, o veste, ceva ce o aștepți și întârzie să apară, în loc să te consumi și să te sufoci că nu mai vine răspunsul ăla, o altă formă de creativitate și de a ne putea întreține mintea cu lucruri pozitive este să scriem ce avem de valoare în viața noastră. Și într-un fel sau altul să fim recunoscători pentru ceea ce avem, nu pentru ceea ce nu avem sau pentru lucrurile care nu funcționează cum vrem noi în viața noastră. Da? Asta simt să transmit pentru alții dintre voi. Foarte interesant. Nu mai avem altceva pe plan financiar, trecem la sănătate. Să vedem cum arată luna noiembrie din punct de vedere al sănătății pentru voi. Forța, Caleașca, Moartea, wow, 3 arcane majore. La voi e o lună importantă, dragii mei. Azi de băte. Marea preoteasă, wow, judecata. 5 arcane majore din 6 cărți. Continuăm cu arcanele majore, îndrăgostiții, turnul. Wow, 7 de monede, impresionantă etalarea voastră și altă arcană majoră la capătul cărților. Roata norocului. Știu că am mai spus în alte etalări, dar nu era la voi, era la fecioară. Mi s-a atras atenția să nu mai sperii lumea, mi s-a atras atenția să nu mai spun anumite lucruri, dar nu pot să nu spun. Nu o luați ca atare ceea ce spun, pentru că nu are cum să fie pentru toată lumea, este doar o avertizare. Cărțile tarot ne pot scoate la suprafață o anume atitudine sau o anume, hai să spunem așa, posibilitate. Da? Nu e că o să fie. Există posibilitatea dacă atitudinea este una într-un fel anume. Ce vreau să spun? Atenție la condus. Dacă sunteți vitezomani sau vitezomane, vitezomance, nu știu cum se zice, mare atenție! Țineți-vă în frâu ieșirile când sunteți la volan. Potențialul de a avea un accident grav este mare. Încercați foarte bine să vă țineți în frâu. Dacă nu este despre voi și știți că trebuie să vă duceți într-o călătorie sau nu știu, uite, vă ia cineva cu mașina, un cunoscut, cineva în familia voastră și știți că e vitezoman sau că nu e atent sau că nu e, nu știu, habar n-am, că nu se ține în frâu, nu te înțelegi cu el, ți-e frică cu el în mașină, nu te duce. Nu te duce. Pentru alții dintre voi poate fi ceva ce se repetă, recidivează. Poate fi un alt accident, dacă ați avut în trecut un accident, v-ați recuperat, acum iar vă urcați în mașină, iar dați talpă la mașină, iar faceți accident. Deci există posibilitatea, ca să ne înțelegem, să se întâmple din nou un lucru anume în viața ta. Dacă nu e vorba despre un accident, poate fi vorba despre o boală care probabil recidivează, dar
Aș spune că există soluții aici. 7 de monede este o carte de investiții. După ce primesc vestea și mi se spune că aici că recidivează și aici avem dublu, da? Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre probleme cu organele duble, rinichii, plămânii, membrele superioare, inferioare nu are importanță, urechile, ochii, tot ce înseamnă de dublu în corp, da? Și revine această problemă de sănătate în viața voastră, da? Primiți veștile și sunt dezamăgitoare aici. Există în același timp și o formă de a ține, hai să zicem așa, o formă de a trata acea boală. Poate fi vorba despre bani cheltuiți, trebuie să faceți gaură în buzunar cumva, poate fi, dar există, nu vindecare neapărat, atenție, nu vorbim despre vindecare, ci despre a menține, a trata, da, cel mai corect, a trata acea boală. Cam asta e ceea ce vedem. Hai să vedem un ultim mesaj pentru voi din punct de vedere al sănătății. Uite, privește partea bună din toate lucrurile. Sau partea frumoasă, dacă vrei. Această zi este dedicată doar optimismului. Fie ce-o fi că se va întâmpla, munca ta consistă nu, stați așa să vedem cum zicem, munca ta este să vezi doar calitățile pozitive ale acelor probleme, chiar dacă vor exista. Pune în practică puterea gândirii pozitive. Acum, dacă e vorba despre accident, atât încât tu știi că ești vitezoman sau vitezomană sau că te urci în mașină lângă un vitezoman, poți fi cât vrei de optimist, nu știu dacă te ajută. Dacă e vorba despre o problemă de sănătate care recidivează, aici vorbim despre optimism. Da. Dacă mi se dă, hai să zicem așa, opțiuni că există tratament, pot să rămân în energia optimistă, în care să zic ok, asta e, vedem cum facem, vedem cum e respectivul tratament și așa mai departe. Cam asta este ceea ce pot să zic. Nu mai am altceva, dragii mei. O pup, ne vedem data viitoare.